Pacea Domnului! Ce mai minunat este pacea care ne dă Dumnezeu și pacea care este între frații noștri în biserică. Pacea nu cum o dă oamenii, pacea care multe tratate de pace s-au năruit, s-au terminat, multe, dar pacea lui Dumnezeu, Mântuitorul Iisus Hristos, rămâne în veac. Amin. Avem în dimineața aceasta un subiect, pentru că e o oră de rugăciune, avem un subiect despre rugăciune. S-a mai predicat aici despre rugăciune. Frații mei, m-am gândit întotdeauna la rugăciune care... Ce este rugăciunea? Pentru dumneavoastră așa, să spun și eu, ce este rugăciunea? Să spunem că e respirația sufletului, adică dacă nu poți să respiri, ce se întâmplă? Gata. Este legătura strânsă, vie cu Dumnezeu. Vorbești cu Dumnezeu. Dacă zilnic, vom vedea în cadrul predicii, nu avem o legătură strânsă cu Dumnezeu, vie cu Dumnezeu, lucrurile nu merg bine. Și vreau să vă dau un exemplu. Mergând cu Evanghelia din casă în casă, de la om la om, trebuie să ne rugăm și în mașină când mergem până acolo, în raion, unde mergem, în localitatea care mergem, ne rugăm continuu pentru că acolo să meargă și Duhul Sfânt cu noi și îngerii să ne păzească, să ne ocrotească. Multe lucruri se poate întâmpla. Și merg cu cărțile, la un moment dat, mai uit să mai mă rog. Dar la fiecare casă care mă duc, Doamne, această carte, și dacă o dau în mână iar la fel, Doamne, ajută-mă, cum trebuie să vorbesc, cu toate că am școlile de misionare multe, dar degeaba, dacă nu este practic. Și practica este decât cu ajutorul lui Duhului Sfânt. Și te cerem de la El, ca El să ne însoțească în orice lucrare pe care o facem zilnică. Și avem motive de rugăciune multe, foarte multe motive de rugăciune. Vreau să dau citire cuvântului lui Dumnezeu în dimineața aceasta. Sunt mai multe texte și le-am împlătit cu spiritul profetic, cu cuvântul inspirat, pentru că este foarte important și pentru mine este foarte important și poate și pentru dumneavoastră este important. Luați seama, vegheați și rugați-vă, că nu știți când va veni vremea aceea, vremea sfârșitului. Vremea, așa am pus eu, vremea sfârșitului. Trebuie să ne rugăm. În timpul acesta mai e puțin, frații mei. Nu este o alarmă, nu este ceva care e ieșit în comun. Și ce acum 100 de ani, și ce acum 200 de ani, și așa mai departe, aștepta venirea Domnului Hristos. În fiecare zi, apostolii care erau vii și întotdeauna lucra și aștepta pe Domnul Hristos. Noi, biserica, care este biserica adventistă, Adventus, care este în mișcare, biserica misionară. Noi cum ar trebui să fim? Totdeauna treji. Sunt și tineri, așa, mai puțin tineri, dar Dumnezeu le transmite un mesaj la cei tineri. Tinerilor,
dacă dobândiți cunoștințe de atât de multe și totuși nu le folosiți într-un scop practic, obiectivul vostru nu este atins. Dacă în timp ce obțineți o educație deveniți atât de absorbit de studiile voastre, încât neglijați rugăciunea și privilegiile religioase, devenind neatenți și indiferenți față de bunăstarea sufletelor voastre. Dacă încetați să mai învățați la școala lui Hristos, să vă vindeți dreptul de întâi născut pentru un blid de linte. Dacă iubiți și idolatrizați cărțile, îngăduind ca acestea să pună între voi datoriile voastre, astfel încât simțiți o reținere când trebuie să lăsați studiul și cititul pentru a face o muncă de primă importanță, o muncă pe care cineva trebuie să o facă. A trebuit să vă înfrângeți dorința de a studia și să cultivați dragostea, de a face acele lucruri pentru care acum nu simți niciun interes. Cel ce este credincios în lucrurile mici, va fi credincios în lucrurile mari. Amin? Cred că s-a înțeles. Eu zic asta când am citit aici, frații mei, m-a trecut un fior așa. Și când am studiat aceste lucruri, mai multe ori am citit. Avem noi acest lucru. Putem noi să fim în legătură cu rugăciune, indiferent că studiem, suntem ocupați. Și mai ales tinerii. Și mă uit la băiatul meu. Nu că poate să fie așa că îi spun. Dar mă uit la mine că totuși folosesc telefonul. Și când am început să folosesc telefonul, nu mai poți să-l lași din mână. Ia să vedem ce mai spune cu tare, ce mai spune cu tare. Și rugăciunea, studiul, lucrare, asta ne ține treji copiii lui Dumnezeu, dumneavoastră, toți și eu și dumneavoastră. Asta ne ține. Rugăciune, studiu, meditație și lucrare. Asta ne ține ca un creștin adevărat al lui Dumnezeu, o lumină în cărarea oamenilor. Altceva nimic. Și asta e datoria Bisericii Adventiste de ziua 7-a, care este singura biserică, și o spun aici foarte tare și am mai spus-o, este biserica care transmite cele 3 solii îngerești. Nu găsim nicio biserică din lume. Și ce onoare ne-a dat Dumnezeu să transmitem această viziune a lui Dumnezeu pentru timpul sfârșitului. Acest mesaj minunat. Sunt multe, atentă la biserică, sunt multe adunări pentru cântare decât pentru rugăciune în mijlocul poporului nostru, dar chiar și aceste adunări pot fi conduse într-o astfel de manieră respectuoasă și totuși plăcută, încât să exercite o influență bună. Totuși există prea multe glume, conversații. Fraților mei, aici n-am venit să discutăm lucrurile pământești. Lăsați-le deoparte. Bine că lucrurile care se poate întâmpla la școala de sabat, acolo asta ne spunem, oful, ne spunem, ne deschidem inima și e nevoie. Dar așa, discuții și, de ce nu spun, de 34 de ani de când sunt în biserică și în alte biserici care am fost, cam dacă te duci în grupuri așa, cam asta este. Nu e vorba de critică, dar asta e realitatea. Se discută probleme pământești. Nu zicem, băi, cum am putea noi să facem lucrarea cu tare? Cum am putea noi să facem cu tare lucru? Cum am putea noi să fim altfel civilizați aici în biserică? Cum am putea noi să facem și multe lucruri care putem să discutăm spirituale? Frații mei, cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit.
Ereditarea credinței și a iubirii îi face pe credincios să strălucească asemenea unor lumini în lume. Noi facem numai o slabă pregătire pentru venirea Domnului dacă slujim lui Mamona, în timp ce mărturisim că îi servim lui Dumnezeu. Când se arată El, voi trebuie să prezentați talanții pe care i-ați îngropat în pământ, talanții pe care i-ați neglijat, abuzat și folosit greșit, o iubire împărțită. Moise dă indicații de la Dumnezeu, primește de la Dumnezeu să strângă. Când strângeau ei mana? Dimineața, nu așa? Dimineața se strângea mana. Ce spune despre poporul Dumnezeu? Astfel, în toate diminețile fiecare strângea cât îi trebuia pentru hrană și când venea, căldura soarelui se topea. Dimineața este cel mai minunat să te rogi. Bineînțeles că de acolo începe activitățile, începe lucru, preocupările noastre. Și dacă nu mergi cu rugăciune, dacă și acolo la locul de muncă nu faci rugăciune, dacă orice lucru, și noi de multe ori, numai când este rău, când este problemă, avem probleme, acolo începem să ne rugăm, Doamne, scapă-mă! Ce ar trebui să facem noi? Ar trebui să ne rugăm continuu. Oameni de afaceri pot să aibă succes adevărat numai dacă au ore regulate pentru sculare, pentru rugăciune, pentru mâncare și pentru culcare. Trebuie un program strict. Program strict. Dacă ordinea și regularitatea sunt importante pentru afaceri lumești, cu atât mai mult sunt necesare în lucrarea pentru Dumnezeu. Minunatele ceasuri de dimineață sunt irosite de mulți în pat. Aceste ceasuri prețioase, odată pierdute, nu se mai întorc niciodată. Ele sunt pierdute pentru veșnicie. Ocazia cea mai minunată avem dimineața. Dacă pierdem problema aceasta cu rugăciunile dimineață, gata, nu te mai întâlnești. Dar în fiecare dimineață, frații mei, să ne facem obiceiul acesta minunat. Eu am cu un frate care și seara ne rugăm cu mai mult, frații care lucrez împreună. Fiecare dimineață mă rog, la 7 ne-am pus, ne rugăm, studiem, ne rugăm și seara cu mai mulți, cu 3 frați. Dimineața mă rog și cu soția și cu o soră, ne rugăm împreună. Dar înainte mă duc și mă rog, uneori mă scol la 6, la 7. Sunt pensionar. Dacă la țară nu aveam timp. Când mergeam la țară acolo și nu prea aveam timp. Imediat să ivea fel de ocazii. Dacă umbli în umilință și vei ieși din acest proces al probării mult mai prețios decât aurul cel mai fin, chiar decât aurul de Ofir, dacă ești nepăsător și nu te rogi, va fi ca o ramă sunătoare și un chimval sângănitoare. Degeaba. Și eu dacă predic aici, și dumneavoastră dacă predica, și pastor dacă predică, și slujitori dacă predică, se vede, frații mei. Orice om asta, măi, e condus de Duhul lui Dumnezeu sau nu e condus de Duhul lui Dumnezeu? Se vede. Și poate vedeți și la mine. Și spune o atenție deosebită ne atrage Dumnezeu în dimineața aceasta. Nu vă hrăniți cu nădejde înșelătoare de când aceste templul Domnului, a venit la templul Domnului, gata, cum zicea poporul Israel, templul Domnului, nu face nimic Dumnezeu.
Citiți din Ieremia, din Isaia. În templul Domnului, nimic nu poate să facă Dumnezeu. Noi suntem poporul lui ales. Chiar dacă asta nu se poate, nu se întâmplă nimic cu noi. Ei, nu e chiar așa. Religia trebuie să înceapă cu golirea și purificarea inimii și trebuie să fie hrănită prin rugăciune zilnică. Multă activitate în sectorul lucrativ, adică și în slujba bisericii, chiar a lucrării lui Dumnezeu poate să ocupe mintea, încât rugăciunea să fie neglijată și îngânfarea și înfumurarea să fie așa de gata să-și facă loc, să înlocuiască adevărata bunătate, blândețe, smerenia inimii. Poate să fie auzit strigând delos, acesta e templul Domnului, merg la biserică, sunt deosebit. E bine, minunat, că de asta suntem o priveliște pentru oameni. Mă întreabă de multe ori, unde te duci, măi? Unde te duci, vecine? La biserică, să mă întâlnesc cu Dumnezeu. Suntem o priveliște, frații mei, pentru oameni. Dacă oamenii neconsacrați în inimă și în viața ar predica mai puțin și s-ar umili mai multe suflete înaintea lui Dumnezeu, atunci am putea spera că Domnul va veni în ajutorul tău, va vindeca rănile. O mare parte din predicarea din ultimul timp a dat naștere la o falsă siguranță. Interesele importante ale cauzei lui Dumnezeu nu pot fi administrate cu înțelepciune de către aceia care au avut atât de puțin reală comunie cu Dumnezeu. Ne atrage atenția și la slujitori. Fiecare de noi suntem slujitori lui Dumnezeu, numai prezbiterii și cu cei din comitet. Fiecare. Atenție foarte mare. A încredința lucrarea unui astfel de oameni este ca și când ai pune copiii să conducă marile nave pe mări și oceane. Da, e neputincios. Se vede. Dumnezeu dorește foarte mult să ne dea de lucru cu lucruri mari, deosebite, nu lucruri mici. Mântuitorul Iisus Hristos, la grădina Gheseman, a luat cu el ucenici, apostoli. Și în loc să fie atenți, sau a mai fost o ocazie când a venit la înălțare, acolo la apariția pe muntele Tabor, când a venit Moise și Enoch. Și ei dormeau, în loc să vadă asta. Și aici la Gheseman, în loc să... Ce spune Mântuitorul Iisus Hristos, frații mei? Și le-a zis, pentru ce dormiți? Sculați-vă și rugați-vă ca să nu cădeți în ispită. Așa îmi spune și mie, și dumneavoastră, la toți. Rugați-vă să nu cădeți în ispită. Satana este orice moment. E cel mai vigilent. Mai vigilent decât noi de mult. Întunericul cel rău învăluie pe aceia care neglijează rugăciunea. 7 ispititoare a vrăjmașului îi amăgesc la păcat. Dumnezeu ne le-a dat această îndoială din vină. De ce oare fii și fiicele lui Dumnezeu să fie atât de întârzietori în a se ruga, știind că rugăciunea este cheia în mâna credinței care deschide tezaurul cerului, unde se găsește depozitată resursa inepuizabilă a celui atotputernic. Fără rugăciune stăruitoare și continuă veghere, noi suntem în primejdea de a deveni din ce în ce mai nepăsători și a devia de la calea dreaptă. Vrăjmașul mântuirii noastre caută mereu să pună piedici în calea spre tronul milei, pentru ca noi să nu putem obține prin rugăciune stăruitoare și credință harul și puterea de a rezista ispitei. Un îndemn Apostolul Pavel.
rugați-vă neîncetat. Larma afacerilor, dacă continuu, va usca spiritualitatea și va lăsa spiritul fără Hristos. Deși ei pot să mărturisească adevărul, totuși, dacă oamenii trăiesc zi de zi, fără legătură vie cu Dumnezeu, vor fi aduși să facă lucruri ciudate, se vor lua hotărâri care nu sunt în armonie cu voia lui Dumnezeu. Am găsit, pe unde am mers, oamenii ai rugăciunii, ortodoxi. Nu protestant, nu protestant. Mă rog, Domnul meu, mă rog lui Dumnezeu. Și mă umil. Să nu credeți că alții asta sunt. Și mi-a dat câteodată și lecție. Mă rog cât de mult. Am rămas primit și doamne și domni și tineri. Săptămâna trecută când am fost, un tânăr oprește cu mașina scurtă, așa să vă spun, și o soră, eram cu o soră, lucram, asta și ea pe o parte, eu pe o parte, și m-a chemat, frate, că vreți să veniți, că e un băiat aici. Și pe aia zice, n-am putut să vorbesc eu, el a vorbit. Domnul meu, vă spun din tot sufletul, vreau pe Domnul Hristos, pe Mântuitorul Iisus Hristos. Doresc cel mai mult, pe El îl doresc. Vorbea mai mult, eu n-am putut asta. Atâta i-am dat o carte, Tragedia veacurilor. Uite, citește cartea asta, copile. Citește cartea asta, uite. Biblia am, citesc în fiecare zi. Un tânăr 26 de ani avea. Am rămas uimit. Copiii mei n-are treabă. Am o bibliotecă, copiii mei de aici, de la Ambon, știe, am o bibliotecă foarte mare, lumină puternică. Frații mei, avem lumină extraordinar de puternică. Ce faci cu lumina care o ai? Mă întreabă Domnul pe mine și pe dumneavoastră. Ce faci cu lumina? O pui tu o bloc? Transmit-o mai departe. Dacă împlinirea făgăduinței nu se vede așa cum putea fi văzută, aceasta datorează faptul că făgăduința nu este apreciată cum ar trebui să fie. Dacă ar voi, ar fi cu toții umplut cu Duhul Sfânt. Frații mei, președinte Conferinței Generale a spus-o acum, când a fost adunarea anuală a Conferinței Generale, să ne rugăm pentru ploaia târzie. Se vede evenimente care se întâmplă. Politicienii din țară de la noi, spune la preoți și la erași, rugați-vă, și patriarhul, rugați-vă că este haos în țară. Este haos, să știți. Președintele Trump a rămas uimit. Mulți evangeliști pusese mâna pe ei, a pus mâna pe Trump să dea binecuvântarea că el este Mesia. El va rezolva problema Americii. E periculos să spui așa ceva. Pentru mine e un pericol, m-a înfiorat. Nu e Mesia, decât Domnul Hristos. Nu poate, omul este foarte trecător. În lumina tot ce am vorbit aici și tot ce am spus aici și tot ce a spus Domnul, vreau să ne rugăm. Și am o rugăminte. Să ne rugăm scurt și la subiect.